Pruncul divin. Voi, care ați uitat ce e Crăciunul și profanarea o iubiți din plin, lăsați și voi odată să se nască măcar ideea unui prunc divin. E până la gât mocirla de păcate și vieții îi culegem spin cu spin, cât e atâta iad în jurul nostru, câte nevoie e de un prunc divin. Voi, oameni de zăpadă și de gheață, lăsați-l să se nască, vă previn, căci nu mai sunt nici vitele din staul să dea căldură pruncului divin. Oricât de grele-s crucile din spate, voi ce purtați un răstignit destin, peste durerea inimilor voastre să treacă raza pruncului divin. Voi n-auziți colindele cum sună și cum voiesc din cerul cristalin, cu glasul fericit ne anunță căci vine printre noi un prunc divin. Deși nu-l vreți, el vine să se nască peste omături albe ca un crin, o peșteră stă gata să-l primească și o maică alungată cu un prunc divin. Și acum vă rog, lăsați-l să se nască, pe foi de calendare cel puțin, spre mântuirea beznelor din case, îți așteptăm ivirea prunc divin. Îți așteptăm ivirea prunc divin. Amin.